Iată faza. Momentul șutului, TRO nu este în offside, reușește să agațe acest balon pe care apoi îl trimite în poartă de la mai puțin de 1 metru. Gol absolut regulamentar, marcat de Steaua și Cyril TRO este la cea de-a 8-a reușită. Încă o dată centrarea, foarte bine întoarsă mingea de către Dică. Cristocea îl vede bine pe Ovidiu Petre, îi lasă balonul și Ovidiu Petre are o execuție memorabilă. 1-2-ul, Gigel Bucur pătrunde, fixează colțul lung și acolo trimite mingea. 2-1, ultimele victorii ale Stelei pe teren propriu. Aș zice 90 de secunde de la intrarea sa pe teren. Șut excelent, plasat lângă bară, Marius Popa.